Va fi o super emisiune. Foarte, foarte tare. Pe Piers Morgan, bănuiesc că mulți îl cunoașteți. Este un jurnalist britanic insuportabil, efectiv insuportabil. Își întrerupe tot timpul invitații, mai ales când opiniile acestora nu sunt în concordanță cu opiniile lui. Este o jale de jurnalist. Dar pe tura asta a făcut o treabă excelentă. Hai să-l urmărim. It's been 2 decades since my next two guests agreed to debate one another on live television. Both Norman Finkelstein and Alan Dershowitz are Jewish, but their perspectives on the Israel-Palestine conflict couldn't be more different. And they both join me now, and Lauren also. But the war... Ați înțeles. Ambii invitați sunt evrei, numai că unul este pro-Palestina, altul este pro-Israel. Hai să-i vedem. against the Jews, Alan Dershowitz, and Professor Și vedeți și după nume că sunt evrei. Ia ascultați. Norman Finkelstein. Well, welcome to both of you. I feel a bit like Kofi Annan bringing you two gentlemen back together, but I'm glad that you both agreed, and I hope we can have a civilized debate. We've had some pretty rancorous debate this week on the program. Da, cum v-am spus, frate. Vorbesc invitații lui Pierce unul peste altul, se întrerup. Da, bașca că mai vine și Pierce și vorbește peste amândoi și este o varză, adică subtitrarea de la YouTube nu funcționează. Nu funcționează, că atunci când vorbesc 3 oameni, ce să facă YouTube? Să pună 3 subtitrări, ce să facă? And I want to try and really have a proper conversation about where we are in this war and about this burning question. I'll start with you, Alan Dershowitz, about what we're seeing in Gaza now is, to many people, now the very terrorism which Israel set out to destroy. What do you say to people that think that? It is terrorism. It's terrorism by Hamas taking human shields, putting children in the way of Israel's legitimate military concerns. Hamas. Deci ați înțeles, Hamas e de vină, folosește scuturi umane, tot Hamas le-a întrerupt și furnizarea de energie și de apă și de mâncare, da? Tot Hamas. Has a strategy. It's called the CNN strategy. I call it the dead baby strategy. Kill as many Cât tupeu are ăsta, ia. Jews as possible, provoke Israel into... Strategia bebelușului mort. Iar ăștia sunt inventatorii acestei strategii. Știți aia cu cei 40 de bebeluși deși anume capitați. Și asta era și un fake news. Spre deosebire de acest fake news, palestinienii chiar au bebeluși care au murit acolo în Gaza. Da? Mulți. Foarte mulți. Peste 40. Mult peste 40. What every democracy would do, responding, then hide your tunnels and your fighters and your rockets behind civilians, knowing that Israel, no matter how hard they try to avoid civilian casualties, and why would Israel ever want to kill a civilian? It's absurd. It hurts them tremendously. But every time Israel kills a civilian, the world condemns them. The United Nations condemns them. And then that... Și nu-i normal să-i condamne ONU pe ăștia cu războiul lor genocidal? Process continues over and over and over again. The people who are being killed today... Procesul care continuă over and over and over again este ce fac acum israelienii în fâșia Gaza. Are being killed as a result of Hamas actions. Hamas started. Hamas uses human shields. If Hamas laid down its arms, if it surrendered, if it agreed to give up control, if it closed its tunnels, if it stopped its rockets, then no civilians would be killed. So no civilians will be killed. Cum? Deci el ne spune că gata, dacă se predă Hamas, își astupă tunelurile și așa gata, nu va mai muri niciun palestinian în Gaza. Numai că avem West Bank. Ce se întâmplă acolo? Păi sunt niște palestinieni. Da? Ce se mai întâmplă acolo? Păi nu este niciun Hamas. Mor palestinieni în West Bank? Scrieți voi la comentarii dacă mor sau nu. Deci s-a dus pe apa sâmbetei și această teorie. Da? Și dacă tot v-ați oprit să comentați, nu uitați să apăsați și de butonul like. It's a terrible tragedy. There's no good solution. There's no perfect solution. If Israel stops now,
Hamas continues to do it over and over and over again. If Israel continues, it gets condemned and loses friends abroad and even risks using the United States. It's a terrible dilemma for Israel. All the responsibility, all the fault of Hamas. Ok, și am mai spus ceva de rachete. Vreau să vă întreb și iară să spuneți la comentarii, poate nu sunt eu conștient. Am înțeles că ăștia trag cu niște rachete improvizate. Am văzut la televizor și ce fac rachetele astea. Și am văzut două chestii. Am văzut la un moment dat o șosea care avea o groapă în ea, dar groapă de aia destul de mic, adică avem mai mari noi în București. Așa, și am văzut o clădire care avea fațada în jurul ferestre, da, căzută. Nu am auzit de răniți, de morți nici atât. For starting this, and let me just end with one quote. On the day after, literally the day after these horrible tragedies with murders and rapes and robberies, this Fake news-ul cu violurile. Ăia s-au dus acolo într-o acțiune bine planificată și planificată din timp, da? Și totul era contra cronometru. Care era? Distrugeți cât mai mult din forțele care înconjoară Gaza. Că Gaza aia nu e așa de capul ei acolo, da? Sunt baze militare în jurul ei, nu? Că e o pușcărie până la urmă. Așa? Și răpiți câți mai mulți civili. De ce? Pentru ca pe urmă să facem schimburi cu izraelienii, iar aceștia să ne dea la schimb palestinieni care sunt în închisorile izraeliene, unii dintre ei fiind copii. Da? Și da, acolo în închisorile izraeliene se aplică și asta cu crime și, atenție, violuri. is what Mr. Finkelstein said. It warmed. Deci nu aveau timp să stea acum, hai să jucăm un fotbal cu capete, hai să și torturăm, da? Hai să facem și un rug ceva. De obicei, victimele găsite carbonizate nu sunt că le-a dat Hamas foc cu bricheta, ci din cauza rachetelor Hellfire, da? Trase de israelieni din elicopter. Every fiber of my soul. De altfel, știți că izraelienii au spus la început că sunt 1400 de victime, după care au scăzut cu 200. Și au spus, bă, stați așa, că 200 dintre ei erau Hamas. Întrebarea care se pune, da, voi n-ați văzut din prima că ăia sunt Hamas, da, cu chestiile alea verzi pe cap și așa? N-au văzut. De ce? Pentru că erau atâtea cadavre carbonizate. De ce? Că au tras în ele cu rachete, cu tancurile, cu... Ați înțeles ideea, da? Ca să vă faceți, să vă dați seama ce a fost acolo, de fapt, și cu ce s-a tras, de fapt. Da? Erau carbonizați, bă, au crezut că ea 200 sunt ai lor și au dat seama, oleo, stai așa să ne numărăm puțin. Ăștia 200 negri toți înseamnă că... ok. Fiber of my soul. He called the people who murdered these innocent Jews, many of them peaceniks, he called them part of the heroic resistance. And he compared them... Da, acum îi reproșează acestui domn, da, că imediat când a auzit ce se întâmplă în Israel, pe 7 octombrie, i-a numit pe ea niște eroi ai rezistenței sau ceva, da? În loc să-i numească teroriști, cum ar fi fost normal. Ok, hai să vedem. To the Jews who were fighting against Nazis in the Warsaw Ghetto. It's that kind of animosity toward Israel before Israel fired a single shot, which makes it clear that no matter what Israel does, it's going to be condemned by people like Norman Finkelstein and by the United Nations General Assembly. I think it was Avi Ibn who once said, if the General Assembly were asked to vote on an Algerian resolution that the earth is flat and that Israel flattened it, it would win 128 to 32 with 65 abstentions. Vrăjeli, da? And he would name each of the people. So the United Nations General Assembly and Rights Watch, Doctors Without Borders, these are not objective assessments. Israel is in a very tough situation, and the future of civilization depends on Israel being able to destroy Hamas and avoiding repetition. Let me bring in Professor Finkelstein. Your response to that? Hai să-l vedem, foarte tare va fi.
Well, I won't address the question of my remarks on October 7th because we A already postat ceva pe niște rețele de socializare. Sau, de fapt, nu a postat el, ci care se ocupă cu contului de pe, probabil, Twitter, bănuiesc. Da? went over that ground in a previous program, and so it would be a waste of your viewers' time Uitați-l if I were cum to vorbește. revisit that. Yeah, that's fair So enough. let Deci me îi spune, băi, în legătură cu postarea aia, am discutat și a discutat pe larg cu Piers Morgan într-un alt clip și spune, bă, hai să nu mai irosim timpul, vă spun eu pe scurt ceva de genul, a explicat, a spus, bă, uite așa, pot fi văzuți, știți chestia cu teroriștii, unora sunt eroi altora, ok? Și i-a și răspuns frumos lui Piers Morgan când l-a întrebat, bun, atunci de ce nu îți ștergi postarea? Că am înțeles că atunci ai postat în focul evenimentelor și nu aveai toate datele. Oricum nu le aveai nici până acum, da? Să fim înțeleși ce s-a întâmplat pe 7 octombrie. Și ăsta a spus, bă, nene, cu bune și cu rele, să rămână acolo, da? Dacă am greșit, să mă judece colegii mei academicieni. Bine, el n-a spus asta, fac eu glume proaste. Ok? Stați puțin. Mi-am adus încărcătorul la laptop, că ăsta risca să mi se chidă în nas. Bun. with the yeah, thank you. So let's deal with the substantive issue. Number one, what you seem to be describing as a new development, namely Israel's indiscriminate assaults in Gaza. That's hardly a new development, with all due respect to you. I've lost the sound. Israel from literally day one set out as its goals. So I can quote, first of all, Dă-i cu citat. the defense minister, there will be no electricity, no food, no water, no fuel. Everything is closed. We are fighting human animals and we are acting accordingly. Now, that was Deci i-a dat la figurat peste ochi în chestiunea scuturilor umane. not directed at Hamas. That was directed at the entire population of Gaza. I think your listeners understand what is the consequence of denying a civilian Ce pedant este, bă, cred. population all water, all food, all fuel, and all electricity. It doesn't take a rocket scientist to figure out that that is a recipe for genocide. Number two, you quoted or you had on Douglas Murray, who made a distinction between what he called the deliberate targeting of civilians versus the indiscriminate targeting of civilians. Da? Deci, susținătorii cauzei israeliene, să-i spunem așa, spun, bă, e o diferență între a ținti deliberat în civili sau în a lovi civil pentru că dai axându-te pe cantitate, nu pe precizie. Da? Și ce zice legea în privința asta? E o diferență sau nu? Not to want to sound pedantic, but Israel's leading authority on international law is a fellow named Yoram Dinstein, who I'm sure Alan Dershowitz knows. And Mr. Dinstein, or Dr. Dinstein, he stated that there is no fundamental difference under international law between the deliberate targeting of civilians and the indiscriminate targeting of civilians. Gata, a închis cazul. There is no substantive difference. Therefore, under international law, according to Yoram Dinstein, Da? Israel Care ați înțeles că e cel mai mare specialist în drept internațional israelian. Da? Cel mai mare specialist israelian în drept internațional, ca să se înțeleagă mai bine. targeting the civilian population of Gaza. That's another indication Ia uitați-l cum dă from din the cap. get-go, not from yesterday, not from when it was revealed to President Biden, but from the get-go, Israel has been engaging in
a genocidal war in Gaza. Now, the genocidal war takes various forms. Again, I'm going to cite you old quotes. So let's take Giora Eiland, who was the head of Israel's National Security Council. Da? Deci nu e insula Gora, ci un nume de persoană care a fost șeful unui CIA al Israelului, să spunem așa. Deci șeful spionajului Israelului. Ia să vedem ce a zis ăsta, că iar îi dă cu citate. The equivalent of our CIA. Ok. And he said, quote, Israel needs to create a humanitarian crisis in Gaza. Gaza will become a place where no human being can exist. Now, I'm not here to try to persuade Mr. Dershowitz or Professor Dershowitz. I am here to try to enlighten your listeners. So I would like them to cogitate, to meditate over what does it mean to say Gaza will become a place where no human beings can exist. Mr. Eiland, the former head of the National Security Council, went on to say, severe epidemics in the south of the Gaza Strip will bring victory closer and reduce casualties among IDF soldiers. And then there is Mr. Netanyahu, the prime minister. Not on one occasion, not from the spur of the moment. Da, deci vedeți cum spune, atenție. Twice. Da? Deci spune, Netanyahu a spus și înainte să ne spună ce a spus, spune, și n-a spus o învâltoare a evenimentelor, n-a fost o replică grăbită, da? La vreun reporter care îl călca pe bătături, ci a spus-o de 2 ori în cadrul a 2 discursuri, da? Scrise frumos, de dinainte, la calm, cu picioarele în ligheanul cu apă rece, cum se spune pe la noi. Ok, ce a spus? In national addresses to the nation, very soberly, Mr. Netanyahu said, remember what Amalek did to you. This is a war between the sons of light and the sons of darkness. Da? Ăla era ca Becali, cu luptătorul luminii și mai erau unii luptătorii întunericului. Și același gen de manipulare emoțională o întâlnim și în cazul propagandei pro-ucrainene. Tot așa, știți că unul este Imperiul Întunericului și cealaltă este apărătoarea valorilor europene, da, care se pună pavăză între sângerosul dictator, etc., etc. Now, as Professor Dershowitz surely knows, because he attended Hebrew school, ce frumos îi zice. Actually, he grew up just a few blocks from me, or I should say, I grew up a few blocks from him because he's older. He surely knows that in cum îl frăgezește. the midst of a war, in a country that is schooled in the Bible, that when you say your enemy is Amalek, then you are calling for the destruction, the killing of every man, woman, and child. Greșit. Pe listă se mai adaugă și toate animalele deținute de acești bărbați, femei și copii. Da? Câine, pisică, tot. Capră, tot. So, with all due regard to Mr. Dershowitz, I have to say this issue of human shielding is totally beside the point because it doesn't even come into play in this particular situation. The orders from the get-go, denying food, water, electricity, and fuel to the entire civilian population, the order from the get-go to turn Gaza into a place that is not able to sustain human life,
The order from Și the asta grimas, râde, ce faci? get-go Zici că râde. in this Să battle plânge, nu știu ce face. between the sons of light and the sons of darkness. Okay. I repeat, I do not believe it requires a rocket scientist to figure out that from day one, which is to say 2 I get the months point. ago, Yeah, you make the point. Israel has been waiting. Bravo, Piers Morgan, au trecut 10 minute și 42 de secunde și nu ți-ai întrerupt niciun invitat. Ăsta cred că este un record personal pentru tine. Waging a war of Okay. genocide in Gaza. You made the Thank you point. so much. You made the point. Come back. Mamă, și îmi place și de ăsta, bă, cum după ce și-a spus bucata, a încheiat mulțumind gazdei. Foarte tare. Foarte, foarte tare omul ăsta. Tot respectul meu pentru el. Back to Professor Dershowitz. Here's the problem. It El seems a spus la un moment dat ceva de genul, deci el toată viața a studiat problema asta palestiniană, da? Că înțelegeți, problema nu este izraeliană, ci palestiniană. Așa? Și a spus, după 7 octombrie, a povestit, cred că tot la Piers Morgan, a spus ceva de genul, bă, până și eu renunțasem să mai cred în cauza palestiniană, pentru că mi-au mai rămas doar câțiva ani de trăit și de ce să-i irosesc pentru o cauză deja pierdută. Ce interesant. to me. I've just listened to Norman Finkelstein at length, outlining that side of the argument. It's very hard when you look at what has actually been happening in Gaza in the last 2 weeks in particular, to avoid a conclusion that Israel doesn't really seem to care if it levels Gaza to the ground. So as long as it Deci de nerecunoscut Piers Morgan. El este pro-Israel, dar uitați că mai pune și niște întrebări corecte. can get rid of Hamas. My issue with that is, having defended their moral right to defend themselves as a country, is I don't think they're going to eliminate Hamas. And they're certainly not going to eliminate the ideology. Correct. And they're going to basically end up with a Gaza that's flattened, 2 million people displaced. Where are they going to live? Who's going to run Gaza? How does this... Răspund eu. Dacă mă întreabă Piers Morgan, spun care cred eu că este planul israelienilor. Păi ăia 2,3 milioane din Gaza sau câți ori mai rămâne în viață dintre ei, da, planul este să se disperseze în țările arabe sau musulmane din jur. Să elibereze teren. Ăsta cred că este planul, da? Și chiar văd și pe internet, mai îmi comentează unii, chiar dau atâtea țări în jur care, de ce nu se duc acolo? Și eu le explic, bă, nu e chiar atât de ușor, da, să îți părăsești casa, să-ți părăsești pământurile, da, eventual la plecare să lași cheia casei unui izraelian că ție nu-ți va mai trebui, nu? Și să te duci să trăiești într-un oraș de corturi, pe undeva, prin Egipt sau pe unde te-or lăsa. Că să ne înțelegem, nici țările alea din jur nu sunt chiar așa, 2 milioane de refugiați, bring it on, că și așa n-aveam pe ce să cheltuiesc eu bani și să-mi bat capul și coști. Bun, deci, cam asta este cu populația și cum cineva conduce Gaza. Păi cine a condus-o și până acum? Israel. O să spuneți că nu, că Hamas. Bă, cât timp este o entitate care are drept de hotărâre pe cine intre, cine iese din Gaza, da? Sau ce alimente ajung în Gaza, sau dacă ajung aceste alimente, sau să dăm drumul la robinetă la apă, sau hai să mai le oprim puțin apa, cine credeți că sunt de fapt adevărații conducători? Ia cu mâna pe robinet, desigur. This actually play out other than catastrophically badly? It will play out catastrophically badly because of what Hamas has done. We have to remember, first of all, you judge people... Da, singura replică a ăstora este because Hamas. Because Hamas. By their actions, not by their words. The quotes from Professor Dinstein, who's been retired for probably 25 years, and Elon, and has nothing to do with the Israeli government, are individuals. Dinstein is 100% wrong. I'll give you an example.
is there no difference between Nazis putting Jews deliberately, 6 million of them, into gas chambers and other means of death, deliberately targeting them, and what the United States did at Hiroshima and Nagasaki? Nu știu de ce a pomenit și Statele Unite, dar trecem peste, oricum urât lucru a făcut, de spune că nu este nicio diferență între naziștii care au băgat 6 milioane în lagărele de concentrare și... They both be wrong, but there's an enormous difference between deliberately targeting civilians, such as the Nazis did during the Holocaust, and engaging in war actions, which you know are going to inevitably cause death. Bă, cât s-a învârtit în jurul cozii, de spune că, bă, e o mare diferență, de fapt, între ăia care au băgat în lagăre de, cuvânt cheie, concentrare pe unii ca să extermine și noi care doar facem război. Unde faceți, mă? Război în Gaza. Ce este Gaza? Tot un loc în care au fost, cuvânt cheie, concentrați palestinieni. Numai că unii au ales metoda gazului, voi alegeți metoda bombelor americane. Asta este diferența. Da? Bun. Civilians. So there's an enormous difference there. Și mai este o diferență de tupeu. Bă, naziștii încercau să fie discreți. Da? Lagărele au fost descoperite de sovietici când eliberau teritorii și a fost un șoc pentru întreaga omenire. În schimb, israelienii o fac în mijlocul zilei, în timp ce se filmează. Then he talks about Amalek and Hamas. I know the Bible very well. And of course, Amalek was a group of people that sought to destroy Israel. But when people refer to Amalek, they don't refer to the Palestinian people, they refer to Hamas. And Hamas is Amalek. Hamas is the Nazi party. Hamas are not heroic resistance people. They cut off the breasts of women and throw them around. They behead children. They put... Iar începe cu propaganda asta. Da? Deci asta, cu copii de și anume capitați. Recapitulăm. Casa Albă a afirmat că președintele Biden nu a văzut astfel de imagini. Deși Biden a spus de 2 ori, în 2 rânduri că ar fi văzut, bă, dar staful de la Casa Albă a spus nu, n-au văzut așa ceva, au mers pe încredere, da? Ce li s-a spus despre partea israeliană. Un jurnalist CNN și-a cerut și el scuze pentru această informație. Da? Pentru că este un fake news și a spus ceva de genul, ne pare rău că am publicat asta fără să verificăm din mai multe surse și că am mers pe încredere. Am greșit. Și mai important decât ăștia doi, autoritățile israeliene care au spus așa: nu confirmăm informația cu cei 40 de bebeluși. Mai clar de ce vreți. Children and burn them. Asta nu îl împiedică pe ăsta să tot folosească treaba asta. To death. Yes, they should be destroyed. It's going to be very difficult. This is not going to have... Voi vă dați seama? Știi și Dincă, bă, cât a stat până a ars sau ce-o fi făcut el acolo, fetele alea două. Tot așa, aveau și ăștia de la Bahama sau aveau, frate, timp să se ocupe de astfel de chestii. An easy solution. Israel may in the end not be able to completely destroy Hamas. I hope they can. I hope they can in the way that the United States and Germany destroyed Nazism and destroyed Imperial Japanese. And in the end what happened is the Japanese and the Germans were grateful for it. And then the United States and... Japonezii au fost recunoscători, sunt convins. Great Britain helped rebuild Germany and Japan and turn them into great allies. That's my hope for Gaza. My hope for Gaza is that the people of Gaza will finally be rid of Hamas that took over in a bloody coup, and that the United States and Europe can then rebuild it better than it was before. Like da? S-o bage pe aia cu Singapore, că pe asta am tot auzit. Lăsați-ne să nivelăm totul pe acolo, că pe urmă facem Singapore din Gaza, nu? Ia. 3, 2, 1. O zice sau nu? Marshall Plan. And hope that no, democratically elected
Palestinian people will then have a two-state solution. Yeah, but I've been in okay, favor but of let a me just two-state jump in solution there. since 19... Stop. Mai țineți minte, da? Că ăsta i-a spus ăstuia, bă, tu ai dat niște citate, dar unul dintre ei e pensionat de vreo 25 de ani și nu se mai pune și ceva de genul. Numai că... Let me just jump in there. Only tonight, the Israeli ambassador to the UK made it. Ambasadorul israelian în UK a spus Abundantly clear. clar. Two-state solution is gone. Israel. I'll play you a clip. I'll play you a Da? clip. Și bagă un clip super mega recent, întâmplat practic în aceea zi, yesterday. Hey. Yeah, but he's wrong. Is there still a chance for a two-state solution? I think it's about time for the world to realize the Oslo paradigm failed on the 7th of October and we need to build a new one. And in order to build a new does that new one include the Palestinians living in a state of their own? Is that what it I think includes? the biggest question is what type of Palestinians are on the other side? This is what Israel realized they on have the a 7th of state, October. The answer is absolutely no. You see, when you hear that, this confirms. Absolutely no! This But she's confirms. wrong. Yeah, but hang on, Alan. This confirms what many Palestinians have feared, that for 20 years or more, the Israeli government and Netanyahu in particular Îl vedeți pe ăsta? Ce ați făcut, bă, nene, mă? have had absolutely zero interest in any two-state solution. And so if that's But not let's remember that Israel offered a two-state solution in 1948, 1967, 1994, 2000, 2001. They came very close to 2001, 2005, 2007. The vast majority of Israeli people. Israel's a democracy. Unlike Hamas, the Israeli people will vote for a two-state solution if the circumstances are right. If they're Ați auzit? O să facă referendum israelienii și o să spună, da, bă, e bine cu două state. Da? There is no Hamas. And if the Palestinian Authority will have elections, and if the people of the West Bank and Gaza vote for but a again, peaceful I'm Palestinian going to Authority, come back there to will be a two-state I'm going to come back solution. to Professor Finkelstein in 1 second. But again, today Netanyahu has said explicitly there can be no Hamas-run or Fatah-run Gaza after this. He said it today. Yeah, but he's not gonna be in power after He's got no this. intention of either He's Hamas not- or Fatah running Gaza. So who is going to run it? But I he's think not going to be. he He's thinks not he going wants to to. be. He's not. Vedeți? Stilul lui când se bagă peste un invitat a dat o mică mostră acum. Poate și mai bine de atât. Going to be in power after this. After this, there will be a national security government, probably headed by people like Gantz, maybe Bennett. The people of Israel are going to decide, and the people of Israel get to make that decision, and they're going to decide on a two-state solution. The one thing that's clear is with Gaza. Dar vedeți care-i treaba? Deci, ca să aibă și Palestina un stat, trebuie să le dea voie izraelienii, da? Ca așa se face. Dominated by Hamas. There cannot be a two-state Okay, solution. let me go back to but Professor without Finkelstein. Hamas, Okay. anything's possible. Okay, I agree with that. I don't think Hamas can possibly be left in control. I just don't think that this mission is going to eradicate Hamas in timescale which America is now clearly laying down for their support. Professor Finkelstein, Ia, You may be right. how do you see this playing out from here? Okay, atenție, vorbește cine trebuie. Ia. I would like to say a couple of things, if you don't mind. It's okay. Yeah. Number one, Professor Dershowitz attaches a lot of importance to what the people of Israel want. And so let's look at what Da, vedeți ce fine a spus-o pe asta? Că, bă, atașează cam multă importanță pe ce vor cetățenii izraelieni. Da? Atât, doar l-a dojenit puțin întreagă și acum îi dă replica ca lumea. what the people of Israel want. According to the most recent polls, 60% of Israelis believe, Jewish Israelis, 60% of Jewish Israelis believe that Israel is not using sufficient force in Gaza. 60% believe that Israel should, or the government, should escalate the amount of force it should use in Gaza. No. Number two, Iar îl ia pe numere. the Israeli government, it's the Israeli people who democratically elected
this ultra-right-wing government. It's not as if the claims are made that Hamas has been imposed on the people of Gaza. But there's no imposition in Israel. I quite agree with Professor Dershowitz, at least for Jewish Israelis, it's a democratic country. And they democratically elected the ultra-right-wing government. So I think those are two very good indications. I can't say they're very auspicious indications, but they are very good indications of what the Israeli people want. Number three, I'm not now going to go into a long disquisition on the history of the so-called peace process. But I would ask your listeners, if they have the time, patience, and interest, to just Google what's called the peaceful settlement of the question of Palestine. And that's a General Assembly resolution that comes up every single year for decades. And it calls for that two-state settlement on the June 1967 border, and it calls for a peaceful settlement on the basis of international law. Now, if you look at the voting record every single year, bă, an de an, de zeci de ani. Ia să vedem ce se votează. It's the whole world, including the state of Palestine, on one side, supporting... Deci, toată lumea, inclusiv Palestina, spun, ok, două state să fie, și, de cealaltă parte, Israelul și ghici cine. A two-state settlement on the basis of international law, and on the other side, opposing it's the United States, Israel, and usually some South Pacific atolls like Tuvalu, Nauru, and Micronesia and the Marshall Islands. Ăsta e ONU, tătuțul, da? Deci mai sunt și niște insulițe care sunt alături de SUA și de Israel. Is written in stone. It can't be changed. And it makes very clear what is the obstacle to a settlement. The obstacle is Israel, backed by the United States, opposes a two-state settlement on the basis of international law, the law that has been defined by the International Court of Justice, the legal arm of the United Nations. Now, I'm going to make... Îl iubesc pe omul ăsta, e prea tare. Bă, băiatule, bă. One remark now which you will find perhaps controversial or unacceptable, Piers. However, I hope you'll allow me to say it, and then you can engage it, as you said, in a civil fashion. You say that the actions of Hamas have disqualified it from any participation in a peaceful settlement. Now, I am not going to make any brief for Hamas. It's for the people of Palestine to decide who should be their leaders, who should represent them. But I do have to ask you, Piers, and I respect you. So I'm asking you this as a matter of not rhetoric, but one intelligent person to another. I'm asking a simple question. If it's the case that the actions of Hamas on October 7th disqualify it from being party to a peaceful settlement, roughly 1,200 people were killed, about 30 of them deci 1200, da? being children. Why is it not then also the case that the actions of the state of Israel since October 7th, the deliberate war of genocide against the people of Gaza, which has left about 15,000 people dead, not 1,200, 15,000, and has left dead not 30 children, but has left dead about 7,000 children, and as we speak now, 7,000 more children
are threatened with death because of starvation, I ask you, as a logical proposition, why isn't the state of Israel disqualified from any final settlement of the question? And one last thing, because you asked, what do I believe? I will tell you what I believe. I believe, number one, immediately after the war comes to an end and the blockade of Gaza, that cruel, inhuman blockade of Gaza, that war crime in Gaza, that crime against humanity, the blockade of Gaza, it has to be lifted. But once there's a ceasefire and once that inhuman Îl calcă în picioare, bă, băiatule. blockade of Gaza is lifted, once the walls of that concentration camp come tumbling down, then I see two steps. Step number one, there have to be war crimes prosecutions. I have no problem in saying on both sides. Da, un alt proces, tot la Nuremberg să-l țină pe bune. Da, absolut. Acolo, Bibi, să te duci. Și tu, și ăia, și palestinienii sau hamașii care au făcut crime de război. Acolo tătuțu. Toată lumea colonată. But there must be accountability. You cannot get away with executing a war of genocide in broad daylight and then continue. And number two, there has to be a settlement on the basis of international law. That is the only consensus basis for ending the conflict once and for all. Cele două puncte se pot rezuma la unul singur. Aplica stătuțul, legea. Cum scrie la lege, așa face. I want to just give a very quick reply, please, Professor Dozier. I was going to end it there, but I want to give you a right reply on that one point. You're a lawyer. This point about international law. When President Biden, the head of America, the biggest, strongest ally for Israel, comes out and says that the bombing has been indiscriminate, he is accusing Israel directly of committing war crimes. That is a... Nu Biden în sine, că ăla nu știe pe ce lume se află, ci cel care a scris discursul, cei care îi trag sforile sau îi întorc cheiți. War crime, if it has indeed been indiscriminate. Is this war now at a stage where America may pull its support because they believe that Israel is breaching international law? It's not. Today... Da, dacă Statele Unite își retrag sprijinul, adică pur și simplu nu îi mai finanțează, nu le mai dau arme și muniții izraelienilor, se termină rapid situația din Gaza. Deci Statele Unite sunt la fel de vinovate ca Israelul. Punct. 10 Israeli soldiers, including the commander, were killed in northern Gaza because Israel refused to bomb that site, which it could easily have done. Instead, it sent in brave 18, 19, 20-year-olds, some of them considered children under the Hamas definition of anybody under 19, and they were all killed because Israel made a decision not to bomb indiscriminately. Deci, stați așa, că eu n-am înțeles. Deci, Israelul, ați înțeles, a trimis niște oameni într-o clădire să se lupte cu luptătorii cu arme ruginite și în șlapă, că i-ați văzut cu toții cum arată, da? Și ea sunt cea mai bună armată din lume. Au intrat în clădire și au murit. Ok, bună armată atunci, ce să zic? Singura soluție rămâne bombă, liberăm Gaza, da? Deci ăștia și când se duc la război vor așa, fără pierderi, nu? And they were all killed because Israel made a decision not to bomb indiscriminately. It has never bombed indiscriminately. It has always bombed as part of a process. Eu, din ce știu eu, nu numai că au un program, da, ceva, inteligență artificială, care calculează țintele și spun, bă, probabilitatea să fie inamici ar fi acolo și aia e. Așa se bombardează. Da?
Because he usually, very often, Bine, sunt absolut convins că trebuie și, de la sine înțeles că trebuie și o aprobare umană. Da, așa știu ea cum să-și facă țită. Și probabil că au și niște idei în capul lor și bombardează pe acolo, pe unde crede ei. Cred că este sub cel mai mare spital din Gaza un centru de comandă Hamas sau centru de comandă Hamas, asta e, pe spital, nu știu. uses words. I'm a supporter of Joe Biden, but he's wrong. It's not indiscriminate. It's very, very discriminate. In terms of international law, Finkelstein is just dead wrong. I helped draft 242, the UN resolution. I was working with Arthur Goldberg in 1967, and that talked about territorial adjustments. Israel has the right to make some territorial adjustments. They shouldn't have had occupation. E tare asta, nu? Hai să facem două state, dar un stat are dreptul să mai facă ajustări teritoriale, dacă am înțeles corect. Să-și mai facă și o colonie acolo și una acolo. De fapt, ce face oricum? Civilians. Dar deci ăștia sunt în stare să spună, gata frate, soluția cu două state și să facă tot ce au făcut și până acum. Going back to the 67 borders is an invitation to suicide. And you know when the blockade of Gaza will... Da, dacă s-ar întoarce la granițele din 1967, ar trebui să elibereze israelienii pământ. Ar trebui, end the day that Hamas is no longer in control, Okay. and the day when rockets no longer attack Israeli civilians. Iarăși, celebrele rachete. Ăștia pot să numească rachete chestiile alea, da? Din conducte de canalizare, în timp ce ați văzut ce rachete au ei, da? Dau una și cade blocul. That's the day the blockade will end. The blockade is a good thing designed to prevent Hamas from firing rockets, using tunnels, and doing a repetition of what happened on October 7th. Okay, I do not agree that the blockade is a good. Da? Ați văzut. Da, frate, pușcăria e un lucru bun. Bineînțeles, atâta timp cât nu te afli în pușcărie și atâta timp cât tu nu te afli în pușcăria Gaza pentru că ți s-a întâmplat să te naști acolo. Corect? Good thing. I do think that the occupation of Gaza for many decades has been a terrible thing. The part of the Palestinians has been horrific. None of that justifies October the 7th, which was one of the worst terror attacks in modern times. But I'm grateful to both of you for agreeing to come together and having a civilized debate about this. We've got to do more talking. This will only get resolved in the end by people talking and reaching a resolution. So thank you, both of you. Thank you. Very much You indeed. made it civilized by your... Thank you. I appreciate it. Și eu vă mulțumesc vouă pentru că ați urmărit acest videoclip până în acest punct. Așa, încă o dată, vă rog să nu uitați de like, nu uitați să vă abonați, comentați și mulțumiri speciale celor care mă susțin pe Patreon sau din postura de membri ai canalului Noaptea Minții.